Salutare toată lumea, cu voi este Alex. Astăzi a venit până la urmă să fac și tutorialul cu Mercedes AMG de pe TikTok. Nu uitați că în descrierea acestui episod aveți un link în care descărcați modul și urmați pasul. Acesta este linkul. Voi dați pur și simplu aici și îl descărcați. Și eu acum îl descarc pentru că nu mai am și voi reveni după ce se instalează și voi reveni și cu ale. Deja s-a instalat? Bine. Așa. Și vă mai trebuie încă și jocul Bus Simulator. Acesta este jocul. Îl instalez și eu imediat și voi reveni. Până să se încarcă, vreau să vă mulțumesc pentru numărul mare de inimi care l-am strâns la acest tutorial. Și că vă mint, am promis, dar un om sta să vi-l arăt care mi-a zis să fac tutorialul și trebuie să îl vadă și el. Acesta este tutorialul, deci dăm puțin mai în jos. Mi-a zis la un videoclip. Stați puțin. Uitați și băiatul care mi-a zis să postez Marcel. Uitați, dăm și inimă pentru că el mi-a adus la minte să postez tutorialul. Hai să continuăm și noi episodul. Așa, se încarcă. Nu uitați să-mi dați și mie un like să ajung și eu la un număr mare de abonați, că aș vrea să duc această serie cât se poate de repede, adică cât se poate de mare, cât se poate de mare. Așa, hai să vedem. Nu uitați să știți că s-a băgat și noul update. Vedeți noul update, frumos, merge acum și multiplayer, cred. Da, merge și multiplayer, așa că dăm deschideți, îl deschideți. Să vă arăt și cum să luați AMG-ul. Intrați pe el. Așteptați. Voi reveni după ce intru. Dați permiteți la toate acestea. Fraților, acum vă voi arăta cum să băgați Mercedes-ul. Dați aici la import. Import, fire, download și vedeți AMG-ul. Apăsați pe el. Și dați, vă o să vă arăte să plătiți bani, hordălea, dar eu vreau să-l mai bag o dată, yes, dați free, o să vă dea o reclamă, vedeți, după aceea îl vedeți aici, AMG, o să vă dea AMG și dați decât pe top garaje, așteptați, dați aici pe căsuță. Eu am mai multe moduri, dar fiți atenți, dacă se strânge la acest episod 10 sau chiar cât se poate, eu o să vă arăt cum să băgați și acest BMW-ul. Deci nu o să fac acum tutorial cu BMW-ul, v-am făcut tutorialul doar cu Mercedes AMG. Stați să vi-l arăt și AMG-ul. Uitați. Da, frumos aici și hai să vă arăt și ruta care puteți să mergeți 100 de km doar în față. Uite aceasta, dați și dați go. Dar eu acum nu pot să mă joc. Nu uitați să dați un like, share și subscribe. Cu voi a fost Alex. Pa, pa!